Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce schimbări urmează în viața ta din momentul în care vizionezi acest videoclip. Bun, în primul rând văd că a sărit o carte, mai multe, wow! 4 arcane majore, foarte mult și îți transmit aici foarte clar că din momentul în care tu vizionezi această filmare, viața ta se schimbă la 180 de grade, viața ta se schimbă radical. Pur și simplu poziția în care tu ești acum îți schimbă viața, te face să vezi totul altfel. O relație se schimbă, se încheie, închei un capitol, nu neapărat să te desparți. Vrei să te înalți, vrei să închei odată niște lecții din trecut, niște lucruri urâte. Văd aici, uite, o transformare mare, o încheiere. Poate să fie o încheiere de pe zona locului de muncă. Poate să fie o transformare în relația în care tu te afli. Și văd aici că ești dispus sau dispusă să îți urmărești pasiunea ta, să îți urmărești plăcerile tale, vrei să știi exact ce îți place. Adică aici e vorba de un atașament posesiv pe care cineva l-a avut față de tine sau tu l-ai avut față de o persoană. 7 de spade, diavolul, 10 de cupe. Pentru unii e vorba de a încheia o relație sau de a încheia o perioadă toxică, de a încheia toxicitatea acestei relații în care te afli. Poți discuta cu partenerul sau cu partenera de așa ceva. Pentru cei care sunteți singuri, în sfârșit reușiți să vă vindecați, reușiți să vă rupeți de trecut. Vreau să clarific puțin, să vedem ce se întâmplă cu roata aceasta a destinului, despre ce vrea să vă spună, ce e cu ea. S-a întors o carte, soarele, în sfârșit se clarifică această situație. Foarte clar văd aici faptul că acest eveniment are legătură cu o avansare pentru tine la locul de muncă sau are legătură cu un șef, cu un bărbat important din viața ta, cu o persoană absolut specială. Pentru unii poate să fie vorba de un copil sau de o oficializare a unei relații. Mai vreau o carte pentru tine. Ok, bun, deci se pare că un bărbat sau o persoană importantă din viața ta ia o decizie și această decizie o să-ți schimbe viața radical. Parcă te eliberează dintr-o închisoare în care erai. Te eliberează dintr-o situație toxică. În sfârșit, tu poți să găsești această soluție. Ai o idee, știi ce vrei, știi cum trebuie să acționezi. Poate chiar să lași puțin inima deoparte și să analizezi totul mai rațional, să iei decizia cu mintea. Un nou început văd aici. O să mai cer o carte pentru tine. Să clarificăm. Bun, aici e vorba ori de o rivală care iese din relația voastră. Pentru alții e vorba de faptul că pur și simplu în sfârșit vă simțiți apreciați, în sfârșit vă simțiți bine. Și cum anume? Anume având curaj și dorind să spuneți celorlalți ce aveți în minte, ce aveți pe suflet. Dar aici e clar că ceva se termină, ceva ce ține de o a treia persoană sau de o persoană pe care tu nu prea o suporți sau cineva care te împiedică, da? Te oprește din ceea ce vrei tu să faci. Și uite, e vorba de a renunța la ceva.
Hai să vedem lumea ce ți aduce, pentru că e vorba de o încheiere karmică. Uite, în sfârșit ajungi la această stabilitate materială. Pentru unii poate să fie vorba de un cadou, de o susținere financiară, de un împrumut pe care reușești să-l faci. Poate chiar finalizezi sau primești niște bani. Se încheie aici ceva ce ține de o perioadă în care ai fost neîndreptățit pe zona banilor. Poate trebuie să dai niște bani și nu îți pare foarte bine, dar să știi că te eliberezi și apoi ai parte de abundență. Pentru unii dintre voi e vorba de o decizie care se ia în cadrul unui cuplu sau undeva anume, într-o situație în care e de împărțit niște bani. Nu știu, cineva trebuie să împartă niște bani. Și e vorba și de o familie, deci pentru unii poate să fie vorba de un divorț și despre o perioadă care tot era de mult timp aici. Alții vedeți că aflați niște secrete care sunt destul de apăsătoare, niște secrete care vă ajută să încheiați. Da? O perioadă dificilă pentru cineva din punct de vedere financiar, dar repet, după această etapă, după ce dai banii sau după ce se clarifică situația, tu te eliberezi. Hai să vedem ce ți aduce această arcană majoră care vine cu transformări. Ai mai multe oportunități. Poți să faci tot felul de alegeri. Însă momentan nu știi exact ce să faci. Nu știi exact ce vrei. Mergi acolo unde îți este inima. Văd aici clar că tu vrei să-ți îndeplinești o dorință. O dorință foarte frumoasă. Vrei să crești, să înflorești. Uite, îți vin niște bani importanți care țin de o instituție sau se clarifică o problemă financiară, văd aici. Însă sfatul este să nu îți faci foarte mari așteptări și chiar să fii deschis sau deschisă la aceste schimbări majore care se anunță. Pentru că, uite, inițial văd că nu o să fii foarte deschis sau foarte deschisă în fața acestor schimbări care apar. Hai să vedem mai departe arcana majoră, puterea. Să vedem despre ce este vorba. Pentru că unii dintre voi ajungeți într-un final să fiți bucuroși, să fiți mulțumiți cu ceea ce aveți, cu lucrurile care se întâmplă în viața voastră. Însă văd că dacă e vorba de o relație, aici lucrurile se cam clarifică. Da? Și văd că o să urmeze o perioadă în care o să-ți placă foarte mult relația, însă o să te obosească. Dacă e vorba de muncă, se aplică la fel, deci îți place ceea ce faci, însă vezi că este foarte obositor. Dacă vrei să te desparți de cineva sau dacă te-ai despărțit de cineva, văd aici că o să fie greu să-ți mai găsești o persoană, pentru că o să-ți fie teamă să nu te rănească iarăși. De asemenea, văd aici o relație care să știți că poate degenera într-o relație în care toată lumea se simte bine, dar de fapt nu e nimic serios. Într-un fel de aventură. Mai iau o carte. Dacă e vorba de locul de muncă, repet, încearcă să nu te supra-soliciți, pentru că succesul apare, însă este indicat să lucrezi cu măsură. Da? Uite, poți avansa la locul de muncă sau dacă te afli într-o relație, văd că cineva ia o decizie extrem de importantă în legătură cu această situație.
Pentru cei care vă aflați într-o relație nesigură, văd aici că e posibil chiar să doriți să rupeți relația, să încheiați, să cereți o schimbare majoră de la partener sau partenerul să ceară o schimbare majoră de la tine. Și lucrurile se clarifică. Nu știu, cam în 2-3 puncte din momentul în care vizionezi această citire, 2-3 zile, 2-3 ore, 2-3 săptămâni, maxim 2-3 luni. Deci mai durează, nu este foarte rapid. Sunt foarte multe arcane majore, ceea ce înseamnă că treci printr-o perioadă absolut profundă și absolut fantastică. Bun, dragilor, hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Scorpion, Vărsător, Leu, Taur, Berbec, Gemeni, Balanță, Vărsător, Rac, Scorpion, Pești, Săgetător, Capricorn, Fecioară, Taur, Pești și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine și data viitoare. Să aveți o zi sau o seară cât mai frumoasă și vă doresc cât mai multe schimbări benefice.